Să începem serviciul divin din seara aceasta. Doamne Iisus, să-ți mulțumesc că ne-ai dat să fim aici, să mulțumesc pentru tot ce ne-ai dat, să mulțumesc pentru puterea Ta și pentru iubirea Ta, Doamne, să mulțumesc pentru Iisus pe care ne-ai dat, Doamne, și în seara aceasta trebuie să lucrezi, Doamne, în modul Tău, Doamne, și trebuie să ne schimbi inimile noastre și să fim tinși de Tine și trebuie să ne binecuvântezi pe noi toți aici. Amin. Amin. O să începem cu praise and worship.
see my sin upon that cross. Thou never know how much it cost to see my sin upon that cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Haideți să deschidem Biblia. Let's open our Bibles to 2 Chronicles, chapter 7, verse 14. 2 Cronici, capitolul 7, versetul 14. We're only going to read one verse for tonight, for this section. If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn them from their wicked ways, then I will hear them from heaven and will forgive their sin and heal their land. Amen. In lieu of Billy Graham's death, I watched a lot of testimonies that talked about his life and his impact on people's lives. And the most common word that was used to describe Billy Graham was that he was humble, that he was very down to earth, that he was a person that you could relate to even though he was one of the biggest evangelists of our time, maybe even the whole world. Even though he was such a great evangelist, many times he faced times where he was about to die and he was in a hospital. I'm not sure how far back this was, but he said on the radio that he was in a hospital once and he was about to die, and he said, "God, please forgive me, I'm a sinner." And he asked for God's forgiveness even then, even after all the things he did. Another time he said that, he was talking to a reporter and he said that, what would you change if you could change after his great evangelism in Europe and everything else? And he said that he would spend more time reading the Bible than rather going out and preaching. He'd spend more time with Jesus and knowing his word and praying. And that's a very humble thing to say for all the things that he did in this world for everyone, especially in Romania, what he did. This is what leads us to know and to need Christ, and that's humility. If we're humble in our way, in our walk with God, then we're always going to want to know and need God and need Christ, and that shows in our prayers. That shows that the more you pray, the more humble you are, because the more you know you need God in your life in every single situation. When you think you're strong, when you think you have everything in your hands, that you're holding it all together, that's when it all falls apart. And that's when you can't be a good example towards people who are non-Christian. The best example we can give for people who are non-Christian is being humble and showing our vulnerability, and then showing that Christ can mend us and he can work through us as well. For the first prayer, we're going to ask God for his humbleness in our hearts and for us to be humble, and so that we can know that we need God's love and work in our lives. Amen. Dear God, thank you for this day. Thank you for allowing us to be in your house. Thank you for all that you do for us, God. And we thank you for the humility of Christ that we saw in his life, God, and how he just showed us that it's all about God's glory, God, and help us just be able to be humble in all situations, and help us just be able to allow you to change us every day, and help us be able to show that light to the world, God, and help us just be able to keep our focus on you and your love. Amen. Dumnezeu vine și înainte, Doamna, și vreau să te laud că țin prezență ta în țara aceasta, Doamna. Te rog, Doamna, asta tu să-ți răspunsă pe fiecare inimă care îmi dă locul acesta, Doamna. Te rog, Doamne, ca tu să mă duci, Doamne, într-o glamă și ce să facem țara aceasta, Doamne, și tu să primești toată lauda și cinstirea, Doamne. Te rog, mulțumim, Doamne, pentru cuvântul tău, Doamne, ajută-mă cu mine să mă smeresc, Doamne, mai mult, Doamne, și să recunosc, Doamne, că fără tine nu pot, Doamne, și am nevoie de tine. Te laud și te mulțumesc pentru toate. Te rog, Hristos, Doamne. Amen.
despăi cuvântul Tău, că Tu dai har celor smeriți. Doamne, vrem să avem parte de harul Tău. Ajută-ne în fiecare zi, Doamne, să ne smerim înaintea Ta, să căutăm fața Ta. Și, Doamne, mulțumim că Tu ești acela care întotdeauna îți ții promisiunea și Te vei îndura și de națiune. Da, Doamne. Aduce vindecare și peste națiunea aceasta, Da, peste Doamne. România, peste Moldova, peste Ucraina. Amin. Doamne, Te rugăm să Te înduri, să-ți arăți slava Ta. Amin. Doamne, ce mare har ne-ai făcut să fim copiii Tăi. Și acest lucru, Doamne, datorită jertfei care s-a dat. Și nu vrem niciodată să o luăm cu ușurătate, ci să fim smeriți și să recunoaștem că ai plătit un preț foarte mare pentru noi. Și, Doamne, smerenia aceasta și umilința aceasta să se vadă în fiecare zi în viața noastră, dependența noastră de Tine, că nu putem face nimic fără de ajutorul Tău. Îți mulțumim, Doamne, că ne chem din nou, să ne smerim, să ne rugăm, să căutăm fața Ta, ca Tu să poți să vii să lucrezi în mijlocul nostru și să ne depărtăm de rău. Da, Doamne, ajută-ne să ne depărtăm de orice fără de lege, de orice se pare rău și să ne apropiem de Tine, ca Tu să poți să ne vindeci pe noi, țara noastră, familiile noastre și, Doamne, biserica Ta de pretutinde. Și îți mulțumim, Doamne, că ai har pentru noi toți. Amin. Te lăudăm, Stăpâne Sfânt, pentru bunătatea, mila și îndurarea Ta care o ai față de noi. Îți mulțumim pentru această seară, că ne-am strâns iarăși în jurul cuvântului Tău. În jurul Tău, Doamne, Tu ești Cel ce ne strângi prin dragostea Ta și ne aduni, Doamne, în casa Ta, ca să căutăm fața Ta și să înălțăm numele Tău. Te rugăm și în această seară, primește mulțumirile noastre pentru tineretul casei Tale. Da. Ai milă, Doamne, și întărești din omul din lăuntru, ajută să Te cunoască, să Te iubească, Doamne, cu lepădare de sine. Este nevoie de jertfă, Doamne, că fără jertfă, fără o lepădare de sine nu se poate, Doamne. Fără Tine nu suntem nimic. De aceea Te chemăm în viața tinerilor, Doamne. Crește pentru Tine, păstrează pentru Tine. Doamne, scoate lucrători din ei. Amin. Tu ești Cel ce ai planuri mari cu fiecare, Doamne, ca să fie spre slava numelui Tău. Fiecare, Doamne, să aducă roade la vremea cuvenită. Îți mulțumim pentru lucrătorii Tăi, pentru misionari, pentru slujitori, Doamne, pentru evangeliști, pentru toți acei care duc cuvântul Tău până la marginile pământului. Ajută-ne, Doamne, și noi în locul în care ne-ai pus. Doamne, să mijlocim pentru cei care își pun viața în pericol, Doamne. Ajută Domnul nostru și Dumnezeu nostru și ziua și noaptea să ne lipim de Tine. Sunt vremuri grele, Doamne, și vin și mai grele, dar în această vreme de pe urmă, Doamne, Tu ne-ai pus pe noi în lumea aceasta ca să fim lumini, ca să fim, Doamne, acei oameni cu care să umblăm cu Tine, Doamne. Pregătește-ne și umple-ne de putere, iar noi pentru toate lucrurile îți mulțumim, Te slăvim și Te binecuvântăm. În numele scump a Domnului Iisus Hristos, Tată bun din ceruri și prin Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Doamne Tată, îți mulțumesc pentru mesagerii Tăi din seara aceasta. Doamne, sunt tinerii noștri. Binecuvintează-i în mod deosebit. Amin. Tată din ceruri, ei sunt ca și flori, Doamne, în fața noastră. O grădină frumoasă pe care noi trebuie să le stropim, Doamne, cu lacrimile noastre. Ajută-ne, Doamne, să o facem în fiecare zi. Amin. Să mijlocim la Tine pentru ei. Amin. Doamne, e biserica de mâine. Te rog frumos, Doamne, protejează-i. Amin. Doamne, pune mâna Ta peste ei, pune îngerii Tăi păzitori în jurul lor și în fiecare zi să-i ocrotească. Doamne, păzește-i de mândrie. Amin. Ajută-le, Doamne, ca în fiecare zi să poată, Doamne, să Te mărturisească pe Tine. Ajută-ne și pe noi, Doamne, și ajută-ne ca toți uniți în dragostea Ta, să-ți fim plăcuți Ție și să-ți facem voia Ta. În numele Domnului Iisus. Amin. Amin. Așa te laud pentru toți credincioșii din America care participă la înaintarea Evangheliei Tale pe căile de televiziune și de media. Numele Tău să fie slăvit pentru fiecare. Mă rog, în mijlocul nostru să ridici tineri care să fie participanți din evangelizare și prin filme și prin orice să duce în lumea aceasta informațiile. Doamne, arată-ți slava Ta prin biserica noastră. Mulțumim, Doamne, că
numele Tău e glorificat în zilele care urmează prin viața lui Vuldra în America. Mă rog să fie o unealtă de evangelizare pentru poporul de aici. Mă rog să ridici oameni din America care să plece din nou în misiune pe întreg pământul. Amin. Amin. Mulțumesc, Doamne, pentru plăcerea Sfântului. Te rog, Doamne, să te răspări crucea la săpădeanță pentru cei din nostru. Te rog, Doamne, pentru cei care vestesc cuvântul, dar fără-te, Doamne, de mântuire, de invizie și de orice lucru, Doamne, lumești. Și că, Doamne, ca în orice loc, cuvântul Tău să vestește, să te prinde putere și să aducă multă roadă. Că era răspuns sufletului Tău, Doamne. Lăudăm numele Tău și rog să fie primit tineri ca să-i tale. Să faci, Doamne, din ei, unești să vii în mâna Ta, ca să poți să lucrezi din ei și cu ei, Doamne. Mulțumesc de la orice din cuvântul Tău. Amin. Doamne, Te slăvim pentru Domnul Iisus, care a toată puterea în cer și pe pământ și s-a smerit până la cruce. Doamne, ne-a învățat un model de a urma, Doamne, să ne smerim noi, Doamne. Și vedem oameni cum a fost Billy Graham, Doamne, care a avut ce spune, Doamne, întotdeauna și s-a smerit, Doamne, cât mai mult. Eu personal n-am putut ce să mă laud, dar totuși de multe ori mă mândresc. Doamne, Te rog să mă ierți, Doamne. Mulțumim că Tu ești Cel care ne iubești și pe fiecare ne țin pe roata pe care ne faci ca olarul, Doamne, să iasă un ol bun, Doamne, după voia Ta. Doamne, Te rugăm să ne dai putere în Duhul Tău cel Sfânt, ca în fiecare zi să ne smerim, să stăm la poala crucii Tale. În numele Domnului Iisus Te rog, pentru tinerii noștri, Doamne, pentru toți care Tu ai pus în ei, Doamne, vrem ca să scoți mulți lucrători, Doamne, odele sunt toate, Doamne, Te slăvim pentru Te iubim. În numele Domnului Iisus. Amin. Your word is showing us that a lot of times what's standing between us and your blessing is our pride. So we come before you this afternoon asking that you would find ways to strip us of that pride. Lord, we want to be used to do great and mighty things, but until you rid us of that pride, God, we're just useless. God, we want to be tools in your hand for the advancement of your kingdom. And would you allow, Lord, a ridding of our own selves, of our pride, that we may be humble servants that represent you rightly to the world. Amen. Seems to hide His face. I rest on His unchanging grace.
with trumpet sound. Oh, may I then in him be found, dressed in his righteousness alone, faultless stand before the throne. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Christ alone, cornerstone, weak made strong in the Savior's love. Through the storm, He is Lord, Lord of all. Amen. Amen. You guys all may be seated. Good evening, everyone. Isn't it great to be in the house of God tonight? This is the best place to be. As I was sitting down, a verse came into my head, and it's from Ezekiel 33, verse 15. It says this: I myself will be the shepherd of my sheep, and I myself will make them lie down, declares the Lord God. I will seek the lost, and I will bring back the strayed. And I will bind up the injured, and I will strengthen the weak, and the fat and the strong I will destroy. I was thinking the last 2 weeks or so, like, what would the theme of this night be? And we were practicing a song at choir, and it was called In Need. And it struck me because we are all in need of God. We're all in need of Christ. We're all in need of a Savior that can take our sins away. And many times, like, we heard, like, our pride doesn't allow that. And it's because of fear, it's because of insecurities. And every person is in need. So the theme of tonight is being in need of Christ. Christ came to search us out, to find us, to redeem us, to restore us. And during this night, let's all hope in our hearts and let God touch us. Amen.
So during the service, something that we saw that is important, especially in our church, is time of prayer. And we're going to have at least 2 or 3 times where we're going to come together and pray, and this will be the second meditation. And it comes from Exodus 33, verses 12 through 17, and it says this. Moses said to the Lord, "See, you say to me, 'Bring up these people,' but you have not let me know whom you will send with me. Yet you have said, 'I know you by name, and you have also found favor in my sight.' Now therefore, if I have found favor in your sight, please show me now your ways, that I may know you in order to find favor in your sight. Consider too that this nation is your people." And he said, "My presence will go with you, and I will give you rest." And he said to him, "If your presence will not go with me, do not bring us up from here. For how shall it be known that I have found favor in your sight, I and your people? Is it not in your going with us so that we are distinct, I and your people, from every other people on the face of the earth?" And the Lord said to Moses, "This very thing that you have spoken I will do, for you have found favor in my sight, and I know you by name." This is during a time where Israel were very disobedient to God. They made a golden calf, and they worshipped a different god. And Moses comes up with this idea. It's not even an idea, it's a living experience, actually. And he says, "I'm not going without your presence." Many times, we as people, or I'll actually explain from my experience, many times I'll say, "Hey, God, I'm going to do this," and I go do it. And I don't ask for his advice. Or not many times, sometimes. That'd be bad if it's many times. But sometimes I would go and say, "God, I'm doing this," and then I go do it. And then you know what I do? I say, "Hey, now God, follow me. Come here where I am." And I'm basically asking God to come after I screwed everything up. Moses shows us differently. Moses says, "I am staying in this place until your presence goes with me. I'm not going anywhere unless your presence is with me." Why? Because he knows if he goes without God, he will screw up and he will fail. And I've noticed in my life that I have done that a lot too, where I decide to go without the presence of God. And you know what happens? And before I got saved, I did that a lot. And you know what happens? Brokenness, failure, and then brings me to my knees and makes me look only up, because I realize that God is the only one that can help me through everything. And when his presence goes with us, nothing can touch us, because we are under his protection and will. So I want us to stand, and I want us to make groups of 3 or 4, and I want in each of these groups to be a youth, because I believe that we can be united in prayer through this with all generations. So youth, come down, and let's ask that the presence of God fills us, and that he teaches us, and that he's with us in all that we do. Amen. I feel like going to my mom.
nu-s mai tari ispitele ca harul ce le-ai primit ca să le poți răbda. Căci nu se cer întâi să urci calvarul, întâi primești putere de a răbda. Credință se cere, credință și orice ispită ai să învingi. Credință de-a vei, credință, puterea ispitei o stingi. O, nu-s mai tari durerile întâlnite decât puterea care o vei primi. Căci nu sunt întâi poverile sporite, ci întâi primești puterea suferii. Nădejde se cere, nădejde și orice durere învingi. Nădejde de-a vei, nădejde, puterea durerii o stingi. Nu-s mai tari vrășmașii niciodată decât iubirea gata a ierta. Când-i nu vine ura înverșunată, ci întâi se va mări iubirea ta. Iubire se cere, iubire și orice vrăjmaș ai să învingi. Iubire de-a vei, iubire jertfind ura întreagă o stingi. Iubire se cere, iubire și orice vrăjmaș ai să învingi. Iubire de-a vei, iubire jertfind ura întreagă o stingi. Hello. Hello. There. So I just want to quickly talk about our mission trip to the Dominican Republic. Not this past week, but the week before the past week. If you could just go to the next slide. So the Dominican Republic, we went with Solid Rock International in a city called San Juan, which up on the map, it's to that side, closer to Haiti. Yeah,
See. Okay, next. One more time. Yeah. So we started packing 4 really big, heavy bags of medical supplies, toys, and Bibles. We also packed a few clothes and a lot of bug spray for our personal use once we got there. And then Saturday morning at 3, we started to go and leave on the airport, in the airport. Next. When we arrived in the country, the traveling was a bit different. We traveled mainly in a big bus, which is seen on the bottom right corner. The roads were very busy all the time, and there were a lot of motorcycles. Most people use motorcycles as a mode of transportation. And then we also stopped to use a public restroom, which was quite interesting. The stalls only came up to here, so you can imagine how interesting it was. But the roads themselves are very beautiful, so click next, please. Thank you. When we finally arrived at the clinic on a Sunday afternoon, we started preparing the clinic, and we also went to a lot of the people went to the local church there to experience, how God works in the churches there versus here. And then also most every days that we would start off in a group prayer. Next. And also every morning there was like a devotionals. There was different people who talked about what God did in their life or what they felt like was needing for the upcoming days. Then there was 2 groups. Abby and my dad mostly went out to the smaller villages where they gave out medicines and vitamins to the kids and the older people. And then next. And then mostly me and my mom stayed in the clinic where we did surgeries for little kids mostly. And then that's what most of the week comprised of. So click next. In the late afternoons after the work was over, we did get to visit places around the Dominican, close to that area. We got to watch a school, like a morning session where they had the flag raisings and they would sing Christian songs in the morning before school started. And then we also got to see the local cathedral, and if you could click on the video just to play a small, on the last one, that one, if you could just click on it, it should play automatically. Yeah. So we got to see one of the most important places of the island, which was a rock. The story behind it is that an old queen had her throne there, and when Christopher Columbus came, that was already there, and I don't know, local history, very important. So click next, please. And then we went into downtown Santo Domingo, where we visited the oldest church in the whole Western Hemisphere. And we also got to meet this man who's with our group picture with my dad. He shined his shoes, and he really impacted our lives just a little bit. And the fact that he was working so hard, and I think he had scoliosis or something, and it was just very nice, the way he was working so hard. Next. So mostly from there we understand why we have traffic lights here. We are also very fortunate to have hot running water. Dominicans themselves have not a lot of sense of personal space or time. They don't always worry about, being late to something because, as per usual. Also like Romanians in a lot of sense, So they also keep their motorcycles in their living rooms, because otherwise someone might try to steal it. And that you can also meet Romanians in an old cathedral in the Dominican Republic, because that's what happened to us. We met some Romanians from London, and we were able to talk to them just a little bit to see sort of
how their lives were there compared to ours. Overall, like Paul said earlier, we did go with God's presence. So everything, even though at first I know my parents were a little stressed out that, we didn't know where we were going to meet up or like if we were going to be able to make everything on time or anything, but with God's presence, taking care of us, we were able to not only do the work great, but we were able to help little kids who needed their things, like who needed their surgeries, and that afterwards they were very well. And it also helped us see like what we need to work on more in our everyday lives. Thank you. God bless you. Amen. God bless you. Grazie. Nostra educazione in Israele. La nostra chiesa se è sana, se è in data si dà in inglese. Die alles ist is nein sie in asa sana
ea și se duce, este să trăiască față în urmă. Este underregnet det er tonight har jeg ønsket en høj nana, kan jeg ønske en høj Nigeria resning øvrigt. Jeg skal aldrig have noget, at jeg skal en høj ønske jeg tager det noget, det er en høj hjertet, kan jeg sige. Og den andre ønske endnu en ønske. De hørte herude, and how present it is and written to dwell together in unity. It is like the essence oil on the head, running down the beard of Aaron, running down on the edge of his honors. It is like the dew of Hermon, descending on the mountains of Zion. For then the Lord, and then the blessing, life forever. Amen. And this is answers. En inderdaad van die een reis die uit van ze is een reis en waar die uit een reis. And this song, it talks about unity, and it starts out the whole how good and how pleasant it is unwritten to dwell together in unity. How good and how pleasant. When we are at church, we are at church for many reasons in that way that we are at church for the right reason. And here it talks about heaven, which is us, all of us, to dwell together in unity. What does that mean? It not only means that we need to come together like we are tonight, and we come here and we church, but it needs as well to live together. It needs to, I don't know how to explain it, but like the verse says, to dwell together. I think that's self-explanatory. And may God help us to dwell together, especially in these hard times that we are in. I read about ISIS and in the Middle East. And all of that things that are happening, Christians being beheaded for the gospel, and all of that things that we hear, that we should not let that break the unity at all. And the second verse, in the my second one is like, it's like God's blessings come when there is unity. For there, verse 3, for there the Lord commanded the blessing, life forevermore. When we are united, God is blessing. When we're not united, He doesn't. It's simple. And I think, especially, like I said, in these hard times, maybe not in the United States, but it will come here, hopefully not, that in other countries, what I saw is Christians are being persecuted, like I said, and it's just they're in tight. I don't know how to say this, but hard times bring people together. But I think we shouldn't let that. We should not wait until hard times come and persecution strikes the United States or whatever they did to unite. Let us be united now. That's right. There the Lord commanded the blessing, life forevermore. He is blessing and He is life. Sana din les every nice good. I say on don't the in an eye and not any way and yes on it. Yet I is fear. Yet there is a yes on the eye. Den aanzet ons ja, het is een eisen onder. It's anders genende. Het aan onder. Hij se na onderzoek. Dat laat se internet onder. En dan en het dan twee eerste vind eens.
Să nu facem numai să fim binecuvântați, să facem în aza credință Domnului. Și în a zis și în Eză, să fim uniți, nu sunt în terenul așa, eu nu zic în renul, Domnul Iisus e, dar noi la știe, nu e ce se întâmplă. Domnul ne dă har, în administrația asta, Dumnezeu binecuvântează țara asta, este binecuvântare pentru noi înși și este înseamnă în unia și noi lucruri, oamenii se nutre și laudă și dă slavă Domnului pentru administrația asta. Și să ne rugăm și pentru ei în continuare, dar Domnul unde noi suntem uniți, el știe că noi vrem daruri și noi vrem binecuvântări. Și el zice, dacă voi sunteți uniți, eu voi da binecuvântare și viață. Fie a Domnul să binecuvânteze Israelul noastră și să dea binecuvântare și unitate. Amin. This place before we're united together. Help us, Lord, to be able to love one another in the Spirit, God. Help us to be able to get along with each other, God, in the Spirit. Help us to be able to love one another like you did to us. Amen. Doamne, Iisuse, și eu te laud pentru Mărcuț și lucrarea care o face El în biserică. Mă rog pentru restul de tine care au abilități și nu sunt involvați, Doamne, mă rog să ne dai tuturor autoritate să ne folosim, lăsați folosiți de mâna Ta. Doamne, ajută-ne să înțelegem unde dai Tu binecuvântarea, pentru că unitatea Duhului Tău cel Sfânt este absolut necesară ca Tu să dai binecuvântare. Te rog să ne ajut să înțelegem, Doamne, să nu căutăm binecuvântarea de dragul nostru sau într-un fel greșit, ci să știm că în unitate, Doamne, în unitate noi primim binecuvântări de la Tine, în unitatea Duhului și în familie și în biserică. Ajută-ne, Doamne, să lăsăm ca Duhul Tău cel Sfânt să facă această lucrare. Și între tineri, Doamne, să lași unitatea Duhului Tău cel Sfânt, ca ei să fie binecuvântați pentru totdeauna. Amin. Doamne, știm că binecuvântarea vine împreună cu smerenia și nu există unitate fără smerenie, de aceea ne smerim, ne umilim și mulțumim, Doamne, că Tu lucrezi în adunare și în mod special dorim noi generația copiilor noștri să ne cerem iertare pentru momentele când nu am fost uniți și rugăm să ne binecuvânteze în continuare ca împreună cu ei să fim uniți, pentru că vrem binecuvântarea și viața în locul acesta. Amin. Amin. Vin înainte să vă uitați și să mă iert de la Dumnezeule. Câteodată mi-am pus o fațadă la Dumnezeule și m-am arătat cineva care nu sunt la Dumnezeule. Te rog iartă, Doamne, Tată, te rog iartă pe fiecare, Doamne, din locul acesta, că de multe ori, Doamne, punem fațada aceasta, Doamne, că suntem ceva care nu suntem, Doamne Dumnezeule. Numai atunci, Doamne, când Tu ne zdrobești inima, Doamne Dumnezeule, atunci poate să curgă iubirea din inima noastră, Doamne, și putem să fim uniți, Doamne, Tată. Ajută-ne noastră, te rog, Doamne, în numele Lui Hristos. Amin. Amin. Mulțumim pentru sângele Domnului Iisus Hristos care ne împărțește. Mulțumim pentru că ne-a dat să fim împreună, să putem să rugăm pe Tine, Doamne, să te urmăm de Tine care ești ca pe Tine, în unitate și în dragoste și pentru Domnul cu plăcere și în numele Lui Hristos. Doamne, te laud pentru tinerii căsători.
păstrează-le mințile și inimile cu toate gunoaiele de pe internet. Amin. At this time, I would like fratele nostru to pray for the collecta that will be taken up. Doamne, Tată, cu mulțumire venim în fața Ta, pentru că în fiecare zi ne poți de grijă. Slavă ție! Doamne, îți mulțumim pentru darurile care le aducem la casa Ta. Doamne, înainte să aducem darurile, te rog, sfințește inima noastră, curățește. Doamne, ajută-ne ca darurile noastre să le aducem cu curăție, Doamne. Te rog, ajută-ne, Doamne, ca de fiecare dată când venim la casa Ta, să nu uităm, Doamne, că am fost binecuvântați. Și, Doamne, folosește aceste daruri pentru lăgirea împărăției Tale, pentru nevoile bisericii. Și îți mulțumim, Doamne, îți mulțumesc în toată mult pentru acești tineri. Da, Doamne. Doamne, pentru toți tinerii din biserici, Doamne, binecuvintează, Doamne. Amen. Binecuvintează familiile tinere. Da, Doamne. Te rog frumos pe noi, cei mai în vârstă, ajută-ne, Doamne, ca în fiecare zi să ne șfircim la Tine pentru ei. Ca Tu să-i păzești de cel rău, să păzești, Doamne, viața lor, să nu fie pătată, închinată cu nimica, Doamne, și Tu să-i crești spre gloria numelui Tău, să te bucuri de ei și noi împreună cu Tine. Amin. Amin. You may be seated. We're thankful to have the Kaputsina family with us tonight, and they'll be singing a song for God's glory. Amen. Pace. Aș vrea să ne unim și noi în același duh și să cântăm o cântare care spune în felul următor, la refren: Domnul meu, sufletul îmi tânjește după Tine. Îți voi cânta, te voi lăuda, căci Tu ești tot în viața mea. Tu ești totul pentru mine. Într-adevăr, Dumnezeu este totul pentru noi și fără El nu putem face nimic. Haideți să lăudăm. Am găsit la Tine, Domnul meu, când mi-a fost greu, m-ai ridicat la pieptul Tău, m-ai așezat la pieptul Tău, m-ai așezat. Sufletul-mi tânjește după Tine, îți voi cânta, te voi lăuda, căci Tu ești tot în viața mea. Tu ești totul pentru mine. Domnul meu, sufletul-mi tânjește după Tine, îți voi cânta, te voi lăuda, căci Tu ești tot în viața mea. Tu ești totul pentru mine. Iertare de păcate am găsit la crucea din Calvar. Prin al Tău har sunt mântuit, prin jertfa Ta m-ai sfințit, prin jertfa Ta m-ai sfințit.
tânjește după tine. Îți voi cânta, te voi lăuda, căci Tu ești tot în viața mea. Tu ești totul pentru mine. Domnul meu, sufletul-mi tânjește după tine. Îți voi cânta, te voi lăuda, căci Tu ești tot în viața mea. Tu ești totul pentru mine. Nu mi-e rușine de numele Tău, nu mi-e rușine de numele Tău, nu mi-e rușine de numele Tău, Tu ești Dumnezeul meu. Nu mi-e rușine de numele Tău, nu mi-e rușine de numele Tău, nu mi-e rușine de numele Tău, Tu ești Dumnezeul meu. Domnul meu, sufletul-mi tânjește după Tine. Îți voi cânta, te voi lăuda, căci Tu ești tot în viața mea. Tu ești totul pentru mine. Îți voi cânta, te voi lăuda, căci Tu ești tot în viața mea. Tu ești totul pentru mine. Pace Domnului! E bine să fim în casa Domnului în seara aceasta, amin? Și bine să fiu acasă. Am primit ordinea de la ea mai sus să vorbesc în engleză și mă supun. Așa că, praise God that we're here this afternoon. I want to introduce to you guys Eric Ardelean. Eric, he's Roman, but he goes to the same church as me, La Haru in Hollywood, Florida. So we're very happy să fim aici împreună cu voi de seară. Am venit cu un scop și scopul nostru este să let me change up. And our reason for being here this afternoon is to share with you guys a mission trip opportunity, actually, that our church started just last year. I want to be very clear from the beginning, though. We're not here to take your money. Just like, you can forget about that. Well, I mean, we're not here to take your money. We're actually here for something much more valuable than that. We're here for your time. So, so if you would, are you guys interested in hearing what our mission is about? Yeah. All right. Well, then let's get started. Eric is going to tell you guys a little bit about how our mission started and what it's about. So our mission started actually 14 years ago, but we didn't realize that it was a mission yet. In 2003, my brother was born. God blessed us with a little boy. And he was a special little guy because he has Down syndrome. And growing up, it was very hard for us because we didn't know how to deal with the situation. We didn't know how we would be able to help him to get what he needs, the resources he needs. And so growing up for him, it was on me and my parents for us to try to provide him what he needed. So we ended up going to a few conferences that focused on kids with Down syndrome, autism, different disabilities, and we started to learn more, and we started to familiarize ourselves with the community of disabled people in America, and specifically in Florida. So we realized that if we can have that here in America, if we can have it in this wonderful nation, why can't we have it back home in Romania, where all of us are from, and to go to make an impact there where the kids are already ignored, where their own parents don't believe in them, where they are just
society shuns them and doesn't believe that they can do anything. So a few years back, my family met a sister from the Pentecostal church in Timișoara. Her name is Eligia. And slowly but surely, we were able to grow a bond and a connection with her. And we were able to pair up, and we were able to go in Romania and start this mission that we have. At the time when we met Ligia, she already started this mission, but on her own. And since she was by herself, she didn't necessarily have the resources that she needed to be able to continue the mission and to grow. At the time we met her, she was actually fixing wheelchairs, her and this other brother from the Pentecostal church. They were fixing wheelchairs for kids with disabilities, for older people, for everyone that needed a wheelchair. And so she already had this mission, but she wanted to expand it, and we here in Florida wanted to make an impact. So last year, for the first time, thank God, we were able to go to Romania with part of our youth from our church, and we were able to have an event where we were able to host these children in Timișoara with disabilities and their families. And I think we actually have a little video, and it shows what we did last year and what we want to do next year. Real quick, I want to give you guys a recap before we roll this video, just to give an explanation. Our goal when we went to Timișoara was we want to set aside some time, a week or whatever, for these children, these special needs kids who, if you guys have been to Romania and are familiar with the special needs situation there, it's pretty pathetic. There's still this social stigmatism that exists where parents of special needs kids feel like they need to almost be hidden, like they're embarrassed of them. They need to be kept indoors. They're not to be, like outside much. It's a very, very oppressed view. It's in America, thankfully, it's a little bit more like open. People understand more. But in Romania, there's still this social stigmatism that exists where you're not supposed to bring. And some parents have even told us about how even in some churches, pastors and people there have told them to not bring their special needs kids to church because of how much of a hassle they can be. And that's not what we believe that the churches, it's not what we believe should be the fate of those kids. I love this church because you guys have found ways to integrate kids that in other cultures maybe would be cast out. And praise God for you guys. We wanted to take that into Romania too. And so what we strived to do was to set up 1 week of workshops, and it was called Ateliere Fără Bariere. And the whole premise was, instead of focusing on these kids' disabilities, to show them their abilities. We wanted to show them that we weren't going to give up on them, like a lot of the rest of the world was, like a lot of their communities, like in some cases their parents were already giving up on them. We wanted to show them that, hold on, you have abilities. Just because you have one disability doesn't mean you're useless. Okay, so we had all these workshops set up. We had, and actually the city of Timișoara was very generous to work with us. We were able to get a big sala in Centru de Afaceri, probably a few times bigger than this room. So in a great location where public transportation was able to bring families. We had over 150 volunteers and 75. Yeah, so 75 kids, special needs kids coming with their parents, some of them traveling over an hour every morning and evening just to be here for what was going on. This is the first time, mind you, that a special needs workshop event was taking place within our borders of Romania. And we want to continue that. We were able to set up different workshops, puzzles, for example. There's a corner with puzzles. And these kids, they're trying to figure out these puzzles. And a lot of them, they get frustrated and they want to give up. And just the fact that you're over there and you're saying, știu că poți, încearcă așa. Okay, they would have given up, dar hai că mai încearcă, mai mult de dragul tău. Because they've already given up. But you push them a little bit and you tell them, I believe in you, I can do it. And you watch these kids that would have given up finish all the puzzles and they get a sticker, And it was just these moments of victory where it showed them that they can accomplish more than they think they can. And it showed us that sometimes a little bit of our time and a little bit of our encouragement can go a long way and can make a world of difference for these kids. Okay, that's just one workshop. We had another place where they were doing painting. They were painting the creation story on these paper plates. This is all Bible-based, by the way.
We had haircuts for special needs kids. A local salon volunteered. We're gonna cut kids' hair for free, no problem. You show up, tell us what you. And a lot of businesses and different people were coming alongside us because they wanted to be there for the community. Romania is waking up to the fact that, hold on, these are people and they have value in society's eyes and most importantly in God's eyes. This isn't a humanitarian effort. This is a spiritual effort. The local churches are coming together. Elim, Radio Vocea Evangheliei. People are catching wind of this, and it's going to be, we're hoping to that it can expand because there's a world of hurt and a world of need. But hey, I can keep talking or I can just show you guys this video. So let's watch this video and see. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemy, till all my fears are gone. Here you can see the sewing workshop. I'm no longer a slave to fear. Painting here. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again to a family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no
Fetița asta, aici care vedeți, e oarbă și it doesn't matter for her. Ea cântă așa de frumos, like, îți vin lacrimi când auzi cum cântă de as if în toată inima slăvește pe Domnul. M-am bucurat că pentru câteva zile n-a existat niciun fel de diferență între copii cu dizabilități și voluntari. Mi-a plăcut că am fost tratați cu respect și cu iubire și ar trebui să se întâmple mai des lucruri de genul ăsta. Mulțumim celor care ne-au slujit și au fost mâinile și picioarele noastre în săptămâna asta. Mulțumim tuturor celor care au crezut în această lucrare și ne-au sprijinit. Fără voi nu am fi putut. Plec acasă cu bucurie în suflet și cu mulțumire în rând lui Dumnezeu și în doilea rând față de voi toți. Mulțumim pentru dragostea cu care ne-ați copleșit. O vom duce acasă cu noi și când vor fi momente mai puțin bune, ne vom gândi la lucrurile frumoase care s-au întâmplat în săptămâna asta și prin faptul că Dumnezeu a fost alături de noi și ne-a arătat dragostea Lui prin voi. Sunt mama copilului Toboș Florin Valentin. Am venit cu inima deschisă. N-am știut, am știut de eveniment, dar n-am știut că este o deschidere din partea unei biserici. Aceasta este o mamă, copilul ei are epilepsie și și-a adus copilul aici, nu au știut, de fapt nici nu sunt creștini, dar au auzit că vrem să facem ceva pentru copiii lor și și-au adus și am avut oportunitatea când ne ocupam de copiii lor cu așa de multă dragoste, au văzut lucrul ăsta părinții și chiar și părinții lor sunt tot atâta un câmp de misiune pentru noi, cât și copiii lor sunt. Poate de ani de zile. El a început să socializeze și cu alții și faptul că s-a simțit și el ca ceilalți copii egal, asta a fost enorm. Vă mulțumim foarte mult și vă suntem recunoscători. Mă numesc Emilia, sunt mama doi copii cu sindrom Down. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru ei, sunt comori cerești, dăruite nouă. Am participat la un eveniment minunat în care frați din Florida și din România au simțit cu noi. Dumnezeu să le răsplătească, să le dea putere și dorim pe viitor să mai organizeze astfel de evenimente în care copiii noștri să simtă că sunt egali, că Dumnezeu iubește la fel ca
pe toți ceilalți copii și ne rugăm în continuare pentru lucrarea aceasta pe care Dumnezeu vrea să o facă în țara noastră. Vă mulțumim din suflet! Una din cele mai memorabile lucruri care s-au întâmplat în săptămâna aceasta era chiar în prima zi. Deci, cum am făcut noi, că fiecare voluntar avea măcar un copil, sau erau 2 voluntari pentru un copil. Și în prima zi am avut deja un copil, un copil de vreo 7 ani, dar vine cineva la mine, cineva care era in charge, pot să spun, și a spus, hai cu mine, că trebuie să-ți spun ceva. Am spus, ok, m-am dus și cu ei. M-a tras la o parte și a spus, am un băiat care e foarte grav și are nevoie de cineva. Și am spus, ok, eu mă duc. Deci, a venit o femeie cu un copil și am observat imediat că era ceva neobișnuit. A venit așa copilul cu capul jos, nu se uita sus și nu vorbea deloc. Dar lucru care m-a uimit, că mama lui îl avea legat de mână, de lesă, și îl ținea ca să nu fugă. Deci îl trata ca și un câine, ca să nu fugă prin sală, l-a legat și îl ținea așa de mână ca să nu fugă. Și am început să vorbesc cu mama lui, să văd care e situația, ce are copilul, ca să știu cum să vorbesc cu el, cum să mă apropiez de el. Am întrebat-o dacă poate să vadă bine, dacă poate să audă, dacă poate să vorbească, dacă poate să facă lucrurile astea normale, cum spunem noi. Și a spus da. Și am spus, păi ce are copilul atunci? A spus, n-are nimica. Eu mă gândeam că poate nu vrea să-mi spună, poate e rușine. Și am spus, ok, dar eu nu o să iau copilul cu lesă. Eu vreau să-l iau fără, că aici noi nu vrem ca să-i tratăm ca animale, vrem ca să-i tratăm ca prietenii noștri. Și i-a spus, nu că o să fugă de tine, că nu o să vrea numai ca să fugă și numai asta. I-am spus, nu o să-l iau. Și tot îmi explica că o să fugă și nu o să stea lângă mine. Și după câteva minute am reușit ca să o conving ca să îl lase pe copilul ăsta cu mine. Dar imediat după ce au dat lesa jos, se ținea de mine ca și n-am mai simțit în viața mea așa. Mă ținea așa și o săptămână nu a dat drumul de mine. Era numai lângă mine și mama lui se uita așa că nu mai văzut pe copilul ei ca să facă acest lucru. Și asta m-a ajutat ca să realizez că copiii aceștia, dacă îi arătăm dragoste și dacă îi iubim și dacă îi tratăm ca și prietenii noștri, nu ca niște, au probleme degeaba. Dacă îi tratăm ca prietenii noștri, ei o să simte dragostea noastră. Și acest lucru contează foarte mult în viețile lor, că poate să se simte că au abilități și nu disabilități și că sunt iubiți și de noi și de Domnul și de toată lumea în jurul lor. So like I said, we're here not to ask you guys for your money. We're here to extend an invitation. If anyone wants to come and participate, we're going again this summer. We're going and the invitation is open for youth, for young families too. Last year I went as a married couple with my wife. So married couples, don't think ați scăpat. No way. We need you guys too, and we have means of facilitation. We're working with a church, Biserica Betel, that has housing available, like apartment rooms. And if you want a private room with you and your wife, we have those too. And if you're single, you can bunk up like you do at winter camp or whatever else. Okay, este posibilități, and we're here to invite you guys because we know that you guys as a church know the struggle. You guys are not scared to work with special needs kids, and so we're here to personally invite you guys on this mission trip with us. If you have questions about how this is going to work, I want to give you guys a small glimpse of what one day participating in this mission trip looks like. Okay, ready, go. 7:45, your alarm goes off. You have 10 minutes to maybe pick up some finetti from downstairs. If you want to sleep in, then you're going without breakfast. 8 o'clock, the Uber is there, or the taxi. One or the other, not both. Taxis in Timișoara hate Ubers, Ubers hate taxis. There's big beef. You pick one, okay? Sometimes you can schedule it the day before. 8:15, we're at the Centru de Afaceri. That's the name of the sala. 8:15, we're setting up, we're getting ready. We have a devotion time with all the volunteers. However many volunteers there are from the U.S., we're met by around 100
to 125 youth volunteers from the local churches. Huge support from the local churches. We get to help them, but they are really like, without them, I don't think we would be able to facem față, because you need a lot of hands to pull off something like this. So youth from, it's announced on the radios over there, youth from the churches know, they're plugged in. We spend around from 10 o'clock to 3:30 in the afternoon with them, doing games. We serve a small lunch. We spend some time with them. Their attention span isn't that of which we can do an 8-hour day with them. 4 hours, 5 hours is enough. So we use that time, and we have it 4 days lined up straight. After that, about 4 o'clock, we're gonna go grab some lunch. It's a little bit late, but trust me, you're so busy, you're not even thinking about your stomach. It's fine. You're either gonna be buddied up with a child, or you're gonna be managing a station. There's other stations, there's music stations, there's all sorts of stations. I'm sure we're gonna have new stations this year too. Afternoon is open. Some days we go sightseeing in Centru Vechi, Piața Unirii, different things. Other times we've had local youths actually do like game nights with us, host us at their churches. We did evangelizare la Centru Studențesc at the university. So every day we have opportunity. The afternoons are more free. I don't want you guys to think that you're going to be 12 hours a day out of your comfort zone. There's, like I said, 4 or 5 hours of the day that we're really, really working hard. Then the rest of the day we are getting to experience Romania, getting to make new friends too. And then in the morning you get to wake up and do it all over again. Okay, so that's all we wanted to share with you guys. Please pray about it. If you guys are interested in checking this out, you don't have to decide today, but I also wouldn't put it off, because the first day of the workshop is? July 15th. July 15th or 16th. 15th, and it's 1 week long, Sunday to Sunday, right? Okay. So if you guys have any more questions, feel free to talk to me, to Eric, after church, on Facebook, whatever it is. We're happy to help you guys with this, and thank you for hearing us out. Mai avem o cântare și nu mi-am programat să spun ceva, dar Domnul m-a îndemnat să spun ceva. I can get the mic off. După cum știți, tema din seara aceasta e Avem nevoie sau Suntem în nevoie. Cântarea care o să cântăm acum cu corul de tineri e în engleză, cheamă In Need. Și aici spune: avem nevoie de har, avem nevoie de iubire, avem nevoie de milă, avem nevoie de pace, de putere și cel mai important, avem nevoie de Domnul Iisus Hristos. Și cântarea aceasta pe mine îmi pătrunde inima și așa, it churns my heart, și mă face să recunosc că am nevoie de fiecare din lucrul acesta și cel mai important de Domnul Iisus, că de multe ori cred că prin puterile mele fac ce fac și trec prin viața aceasta, dar de fapt nu pot fără El și fiecare din locul acesta avem nevoie de fiecare din lucrurile acestea și mai important, biserica noastră are nevoie de Domnul Iisus Hristos, de pace, de har, de iubire. Și mă rog ca cântarea aceasta care o cântăm să fie o rugăciune pentru fiecare dintre noi în fiecare zi. Amin. In need of grace, in need of love, in need of mercy raining down from high above, in need of strength, in need of peace, in need of things that only you can give to me. Of Christ.
This is my song, my humble plea. I am your child, I am in need of grace, in need of love, in need of mercy raining down from high above, in need of strength, in need of peace, in need of things that only you can give to me, in need of Christ, the perfect Lamb, my refuge strong, the great I am. This is my song, my humble plea. I am your child, I am in need of Christ, the perfect Lamb, my refuge strong, the great I am. This is my song, my humble plea. I am your child, I am in need. I am your child, I am in need. Sunt bucuros să fiu aici cu voi în seara asta și am un mesaj pentru tineri, especially, and the children and the adults as well. It applies to everyone. My message is going to be short and simple. Growing up, that's what I found helps me retain information the best, and I will try to get everyone involved here. The more I get people involved, the more I hope you will retain this information. So if Mark can turn on the PowerPoint that I have upstairs. The title of my message is called In Need. And the first verse that I want to focus on is Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. John 14:6. Okay, I've got a question for you guys. And there will be prizes. However, there is a catch. The prize that you get has to be gifted to someone younger than yourself. So what I give you, you can't keep. You have to give it to someone younger, and that younger person has to share it, okay? So the first person who puts their hand up can answer this question. Do not just blurt out the answer. The question is, you can't see it, you can't smell it, you can't taste it, you have to have it. What is it? Go ahead, Raw. Brain. No. Go ahead. Air, yes. Who would you like to give your prize to? Sarah. Sarah, okay. And up, I've got some facts about air. Air, depending on what elevation you are, is nearly 80% nitrogen, close to 20% oxygen, and the rest is made up of small amounts of other gases like carbon dioxide and helium. Okay, another question for you guys. What is colorless and odorless? What makes up 71% of the Earth's surface? What can be all three? A gas, solid, and liquid. Go ahead, Zach. Water. Water. Who would you like to gift to?
Christopher, okay. Christopher, would you like Reese's or M&M's? I don't know. All right. What generates energy, provides growth? What is assimilated through digestion? Clue, it's usually of plant or animal origin. Go ahead, someone. Anyone going for it? Carbs. Go ahead, Andre. Carbs. Wrong. Close, but not quite. It's more generalized. Go ahead, David. Food? Yes, it's food. But, most importantly, it's animale. Come on, guys. Come on. All right. Who would you like to gift to? Josie. Josie, would you like Reese's or M&M's? Reese's. Okay. Last question. Who does not require air? Who can walk on water? Who can make food to feed thousands from one... All right, guys. Who said it first? Okay, Ricky gets the M&M's. All right, that is the end of the slideshow. Now, if you want to turn that off, and I'll give you some Bible verses to put up on the screen. In preparation for this message, I thought to myself, what can I say to captivate the audience attention? And, the more I thought about it, the more I realized it doesn't really matter what I say. What really matters is what the Bible has to say. So what I'll have Mark do is put some verses up on the screen, and I'll have volunteers read out those verses. And we will see why we truly need Jesus. So the first verse that I'd like Mark to put up is going to be Proverbs 3, 5 through 6. So who would like to read this for me? Anyone? Go ahead, David. Trust the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Excellent. Philippians 4, 19. Andre? But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. 1 Peter 5, 7. Anyone else? George? Casting all your care upon him, for he careth for you. Hebrews 4, 16. Psalms 55, 22. Cast thy burden upon the Lord, he shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved. Philippians 4, 4 through 7. Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your requests be made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. The list goes on and on. There are multiples of verses that show us in the Bible why we need Christ and what Christ does for us. You see, there's a rule of 3, which generally applies to everyone. You can live all but 3 minutes without air. You can live about 3 days without water, and you can live about 3 weeks without food. All right, depending on your physical conditions and environment around you, that can vary a little bit, but it's safe to say that's a pretty safe bet. That's about as long as you're going to survive. You see, all these verses in the Bible point to something that we need far greater than that. You see, after this life, there's a spiritual life. We'll live on this earth. Maybe we'll get to 100 years old,
that's, you know, an incredible life to be able to live, you know, as Billy Graham, almost 100 years, 99 years of age. But after that comes eternity. And eternity is much longer than 100 years. What each and every one of us have to be prepared is for eternity. You see, we're all created special in God's image. Just like Andre and Eric talked about the special needs children from Romania. In God's eyes, we're all the same. So, with that being said, I'd like to finish tonight with someone praying. And I'd like to ask Fratele Nuțu to pray and finish tonight, unless there's any more messages afterwards. Okay, all right. Yes. Okay, so okay, so we'll do that. So and then the youth will have another song, I suppose. So with that being said, I'll give the. Okay, all right, overtime. So that's what I have for you guys. Iisus, cu slavă îmbrăcat, Iisus, pe nori încoronat, Iisus, în toate cel dintâi, Iisus, același tu rămâi. Iisus ești Domnul domnilor, Iisus al nostru Salvator, Iisus din veci glorificat, Iisus. Iisus ești Domnul domnilor, Iisus al nostru Salvator, Iisus din veci glorificat, Iisus. Iisus, cerul ai lăsat, Iisus, la slavă ai renunțat, Iisus, în lume ai venit, Iisus, Hristos disprețuit. Iisus ești Domnul domnilor, Iisus al nostru Salvator, Iisus prin veci glorificat, Iisus. Iisus ești Domnul domnilor, Iisus al nostru Salvator, Iisus prin veci glorificat, Iisus. Iisus, ce mult Tu ne-ai iubit, Iisus, la cruce ai murit, Iisus, 3 zile îngropat, Iisus, din morți ai înviat. Iisus ești Domnul domnilor, Iisus al nostru Salvator, Iisus prin veci glorificat, Iisus. Iisus ești Domnul domnilor, Iisus al nostru Salvator, Iisus prin veci glorificat, Iisus. În numele lui Iisus e putere, în numele lui poți fi ajutat,
În numele lui Iisus e putere. În numele lui poți fi vindecat. Iisus ești Domnul domnilor, Iisus al nostru Salvator, Iisus fi în veci glorificat. Iisus, Iisus ești Domnul domnilor, Iisus al nostru Salvator, Iisus fi în veci glorificat. Iisus. Tonight was in need of God, and I think from how well put together everyone's, I think, theme, message, everything was, I think we all get it, that we're in need of Christ, of a Savior, of direction, of vision, of hope, of healing, of all those things. I think this song speaks so clearly. It says, Lord, I need you. And it's amazing that we're singing this song now because last summer when we went on that mission trip, this was our motto. This was our motto, and I think it speaks especially to us as the church because when we as children of God, sometimes we think we're the answer for the world. We know everything and we're better than everyone. And even when God's using us as hands and feet to bring healing and hope and all those things, we have to look back at ourselves and never forget that we are still in need, that we need to stay humble, like the very first in them was, and God needs to continue to fill our cup as we overflow His goodness and His grace to all around us. So let's sing this song. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you, oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness, oh God, how I need you. Where sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are. And where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. And where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I
my way. When I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. When I cannot stand, when I cannot stand, I'll fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. O, Doamne, Tată din ceruri, cât de mare nevoie avem de Tine în fiecare zi. Ajută-ne, Doamne, în fiecare zi din viața noastră, să ne proșternem dis de dimineață în fața Ta, cu mulțumire pentru că ești Tatăl nostru. Și așa cum am cântat, Tu ești apărătorul nostru. Doamne, Tu ești cel drept, Tu ești cel mare. Doamne, Tu ești cel care poți salva orice situație din viața noastră. La Tine venim, Doamne, și cerem apărare, cerem binecuvântare și cerem, Doamne, ca Tu să ne însoțești fiecare clipă din viața noastră. Doamne, îți mulțumesc că ne-ai învățat de dimineață, că Duhul Tău cel Sfânt este cu noi, L-ai lăsat, Doamne, ca să fie îndrumător pe calea vieții noastre. Ajută-ne, Doamne, să nu-L supărăm. Și ajută-ne, Doamne, Tată din cer, să privim la Tine în fiecare zi. Să știm, Doamne, că Tu ești mai mare decât orice problemă din viața noastră. Doamne, îți mulțumesc că ne-ai arătat, Doamne, misiunea pe care o fac alții în lumea întreagă, Doamne. Ajută-ne ca și noi să putem să mijlocim pentru fiecare. Ajută-ne, Doamne, ca să putem să-i suportăm. Și ajută-ne, Doamne, ca să putem să ne implicăm de câte ori este ocazie. Tată din cerul, binecuvintează biserica noastră în continuare. Mulțumesc pentru Tine, mulțumesc pentru copii. Mulțumesc, Doamne, pentru că ne-ai înzestrat cu așa daruri minunate în casa Ta. Ajută-ne, Doamne, să le vedem, să le putem pune la lucru. Fiecare dintre ei, Doamne, să-și aducă oportunitatea. Doamne, ne stă în față o săptămână necunoscută. O săptămână în care cer să mergi cu noi, Doamne, să ne însoțești Tu. Doamne, însoțește tinerii, copiii, la școală, Doamne, ferește-i de învățături rele, ferește-i de prietenii rele. Doamne, Te rog, păzește-i de cel rău și ajută-i, Doamne, să crească frumos pentru gloria numelui Tău. Binecuvintează bolnavii din poporul Tău. Doamne, Tu știi pe nume pe fiecare. Doamne, Tu auzi strigătele fiecăruia. Te rog frumos, răspunde după bunul Tău clar. Doamne, pentru cei care au sufletul tristat, pentru cei care și-au pierdut pe cineva drag. Doamne, aducem în fața Ta. Binecuvintează-i, mângâie-i cum numai Tu știi să mângâi. Și noi îți mulțumim, Doamne, pentru o zi binecuvântată. Numai în cer va fi mai frumos. Ajută-ne, Doamne, să prețuim timpul și ajută-ne în fiecare dată când venim la casa Ta. Să fim gata, Doamne, să avem o inimă deschisă, plină de închinare. Binecuvintează păstorii, învățătorii, cântăreți. Și, Doamne, îți mulțumesc în numele Domnului Iisus. Amin.
Noi tinerii vrem să mulțumim bisericii că vă rugați pentru noi totdeauna. Vedem că Dumnezeu începe să trezească tinerii noștri, trebuie să trezească biserica noastră și vedem că se face unitate cu iubire și cu pace în biserica noastră și să nu ne oprim aici, să continuăm și să ne rugăm unul pentru alții și să lăsăm Dumnezeu să ne lucreze în viețile noastre. Și mulțumesc pentru Andrei și pentru Eric, au venit să împărtășească cu noi familia Căpățâna și Domnul să vă binecuvânteze pe toți. Amin. Vă rog un minut să luați loc. Să procedez cum a procedat Marc. Numai o să încep în română și să le spun și lor. Am două lucruri. Unul, o provocare. 5 martie, păstorul vă trimite la cinematograf. 5 martie, de la 7:30 la 9:30, rulează filmul Tortured for Christ. Viața fratelui nostru, Richard Vorbrand. Am vorbit cu mai mulți frați păstori, fratele Matei spunea, biserica noastră deja are 90 de bilete cumpărate. Vreau să vă provoc și pe dumneavoastră, cine nu știe unde e cinematograful, să întrebe pe tineri. Da? Pot să vă spună ei. Deci, uitați-vă, puteți pe website să găsiți, puteți să mergeți acolo în Catawba Valley, la AMC, la theater acolo și să luați bilete. Puteți să mergeți cu toată familia, cu bunici. Bunicii, chiar dacă poate o să fie în engleză, pot să le spună la copii cum a fost, că ei știu ce a fost. Da? Deci, 5 martie, țineți minte lucrul acesta. Al doilea lucru, tinerii au făcut un job fenomenal. Eu zic, Domnul să-i binecuvinteze. Și veșnicia nu înseamnă un timp lung, veșnicia înseamnă lipsa timpului. Și cred că noi am avut un moment de veșnicie în seara aceasta. Timpul nu a mai contat pentru niciunul dintre noi și zicem, Domnul să-i binecuvinteze. Și eu mulțumesc lui Andrei, lui Eric, Domnul să-i binecuvinteze, o lucrare deosebită și aș vrea ca cât mai mulți dintre noi să fie parte la aceasta. Dacă nu puteți să mergeți, rugați-vă pentru ei. Sora Aurelia o să rog să-i adauge pe lista surorilor de rugăciune, să adauge această lucrare și să fie rugăciune permanentă pentru aceasta. So, I want to challenge you guys to go to Torture for Christ. Yeah, March 5th, you know how to get the tickets. We will be more than happy to join you. So we'll try to do that. And second thing is, you worked so hard today, so Abby has a surprise for you. Abby doesn't know what's their surprise. It's your birthday? Tomorrow. But somebody said, no, today we have to do something for it. So your mom worked out something for everybody. So nobody's going home. Everybody's getting something for Abby's birthday. Okay? So hai să cântăm împreună. La mulți ani tuturor născuți în luna aceasta. Domnul să-i binecuvinteze pe toți. I was just saying that eternity is not a long time. Eternity is the lack of time. So that's what we felt tonight. May God bless you. So, vă invităm pe toți în spate, nu știu ce e acolo, dar cred că e ceva bun. Ok? Domnul să vă binecuvinteze, să fie cu voi. Ne vedem miercuri seara cu ajutorul Domnului.